Salutare, dragi abonați! Astăzi am intrat în salină și am decis să fac un videoclip pe această temă. Acum nu vedeți nimic pentru că e întuneric, dar mai târziu o să fie bombă, o să vă sparg. Privește de aici. Ia uitați. Deci deocamdată nu văd nimic pe mine asta decât luminițele astea. Mă vedeți mai bine? Nu vedeți mai bine. Dar nu prea vedeți nimica. Uitați un alt microbuz. Vă dați seama că din realitate se vede mult mai bine decât pe telefon. Mai târziu pe drumul ăsta o să se vadă mult mai bine. Se vadă dicta mai tunelurile. Ia uitați, voi n-ați văzut, dar în viața reală se vede mult mai bine. Și s-a văzut o ușă. O intrare secretă în salină. Vedeți? Bun. A fost o mică încurcătură, vă rog să o scozați pe bunica mea. Aici am văzut un tunel deja. N-am reușit să vi-l arăt că n-am avut timp. Dar nici luminițe nu mai am. O să pun pauză la videoclip cam până când se vin luminițele ca să vedeți și voi ceva. Să vedeți negru. Bine? Ha. Gata, se vede ceva. Nu se vede, nu se vede nimic. Uitați ce lumini frumoase avem noi microbuz. A trecut iară un alt microbuz. Cam jumătate în videoclipul ăsta o să vedeți numai negru, că ține mult drumul ăsta. Și videoclipul cred că o să țină vreo oră, două. Cât timp stau în salină. Stau mult. Asta închide de la 3 la 4 fix închide. Firat. N-am apucat să... Era iară un tunel. N-am apucat să pornesc videoclipul la timp. Da, voi nu cred că vedeți nimic, nu așa? Da, nimic nu vedeți. Vedeți negru. Efectiv, vedeți negru. Blițul poate se vede mai bine. Dar nu se vede mai bine deloc. Uitați, ați văzut tunelul ăla încolo? Deci l-ați văzut. Mamă, cât de mare îi! Bă! Asta nu-i pe etaje. Mamă, frate, dicta mai golul aici. Și dacă veniți vreodată, o să vedeți că e dicta mai golul, frate. Aici e background direct, nu mai e nicio salină. Bă, nene, dați, frate, deci niște tuneluri mari. Nu uitați în față, n-ați apucat să vedeți.
Bă, de să veniți aici să ați văzut, bă, să veniți aici să vedeți cu ochii voștri că se vede mega frumos. Și că sunteți în McDonald's. Ia uite, ați văzut omulețul ăla? Nu l-ați văzut. Ne dăm jos, se bălă. Și o să vină frigul. O să vină frigul care o să ne omoare. La muscu. Acum se îmbracă toată lumea. O să pun pauză la videoclip, ok? Să nu vă supărați. Și am ajuns în salină, care nu-i deloc figuroasă, e chiar cald. Ce sexy bine! Nimic! Bine, dăm hanoracul. Dar să știți, să aveți grijă cu ce încălțări veniți, că aici e arunecos și vă duceți pe râpă dacă nu vă luați încălțările care trebuie. Bă, frate, îi dicta mai mina. Mama, mai lângă iar pereții pe aici. Mai lângă iar pereții de sare. Deci odată trecută când a venit aici, am nins pereții de sare. Ia. Mamă, da, chiar e frig. Păi vezi? Ce vrei să-ți dau? Hanorac. Gata, m-am înfofolit și eu în geacă și în hanorac și în toate alea. Acum nu prea aud, că de-abia am venit aici și mi s-au înfundat urechile. Ia uitați, fraților, ce mare e locul ăsta. Ha. Mamă, da, cât de tare o dat. Ia uitați încolo, vedeți bila aia deschisă? Nu vedeți, că e burat camera. Ce mișto că ești luni și marți. Ia uitați, bă, nene, a deschis minigolf acolo, yeee! Au deschis de-astea de jocuri. O să mă vedeți și pe mine cum o să mă joc, doar că mai târziu, nu acum. Acum mergem doar să vizităm deocamdată și să lingem pereții. Bă, nene, deci a pus, în sfârșit, au avut și oamenii ăștia minte și au pus și ei niște atracții de jucat aici. Ia uitați, minigolf! Și la asta o să mă joc și eu cu bunica mea. Dar mai e, ne jucăm la ăla? Nu știe mama să... Păi nu e biliard, o să vezi că e foarte simplu. Îți dă ca o monedă așa, o fisă mai mare puțin, și ai niște chestii care le ții în mână și trebuie să încerci să nu... Nu, că el nu vine aici, a zis. Și tata nu știe că el e vechi, rău, are 1000 de ani. Pălte necesare frumoasă. Hai că a adus prostiile astea. Delicat și așa. Mamă. Acum vă dați seama că nu o să stau să vă arăt fiecare poză din asta în parte.
decât alea care mă interesează. Pietre prețioase, astea sunt cele mai importante de toată drumeția asta. Pietrele prețioase sunt cele mai importante, că o să am la pietre. Ca să steg și eu puțin. Și o cameră la telefon. Mamă, dar ce țipă copcii aici. Ia uitați ce frumos se vede. Ia uitați pe sus, pe unde umblă minerii. Dar cum se văd toate luminițele astea pe cameră, deci se văd când ar fi niște lasere. Deci se vede foarte mișto pe cameră. Pentru că e camera nu e chiar așa atât de bună. Ia uite, bă! Bă, nene! Uite, asta e ale minerilor. Acum haideți să mergem acolo, vreau. La casă, la podul ăla, dar înainte trebuie să-mi iau chestia mea preferată. Ciocolată caldă. Expresso, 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 expresso. Expresso. Băutură tip iris, băutură tip iris crem. Nu, pe bază de cacao forte. A, uite, băutură pe bază de cacao forte. Vrei să-ți iei acum? Păi da, că îmi place. E 3 lei și asta e 8 lei. Acum e 8 lei. Bă, nene, asta e 8 lei pe bune. Ai mărunt? Da. Unde? De unde ți iei? De aici. De ce ai să băgăm bănuți? Un bănuț. Hai că mi fură și numai eu. Ai știi, fac. Gata. Așa. Acum, păi... A, ai apăsat după. Păi gata, am apăsat aici. Ai apăsat în partea asta? A, da. Păi în partea asta trebuie, aici. Da, hai, gata, gata. Adică, a. Să dau eu. Acum apăsăm pe unde trebuie, deci. Băutura magică. Uitați acolo, dicta mai crăpătura. Perete. Că până facem aia o să pun pauză. Acum mai de-abia pornit. Citiți acolo repede cât aveți timp, pentru că nu stau aici toată ziua să citesc. Bun. Aici, ia uitați. Sare. Mamă, da, face și lumina asta o lumină infernală, dar nu puteți să vedeți nimic pe telefon. Mă rog. Uitați acolo ce e crater.
Să dea, Doamne, să nu cadă vreo bucată de aia în capul nostru. Deci acum mama e partea aia tare, că mi-amintesc și eu aici toate chestiile care le-am uitat. Ia uitați, un pom care e fals, logic, că nu pomul strălucește. E un salcâm, așa ar de impresia de pom, salcâm. Acolo, nu știu ce-o fi făcut. Ia uitați aici, lacul magic plin de bănuți. Vă dați seama că apa aia asta e extra sărată, că este într-o mină de sare, efectiv. Tot ce vedeți pe aici e făcut numai din sare. Tot. Acum nu gardul coșul de gunoi, astea nu sunt din sare. Toate construcțiile care le vedeți voi aici sunt făcute din sare. Toți pereții ăștia numai din sare sunt făcuți. Stați așa, mama, stai să nici ești noi acolo. Termine porumbeii ăia. Mamă, dar pe telefon deci se vede că astea ar arăta așa cu o lumină ciudată, rău. Mamaie, vino încoala pe pod. A urcat alții dacă n-ai venit. Vino pe podul ăla. Vii și tu. Că eu n-am cum să fac poză, că n-am telefon. Cum o să iau, o să fac. E băiatul meu. Partea asta în trecut, să vadă tot așa. Eu m-am speriat că aia de acolo era anaconda.
mers la magazin, după la jocuri și cam atât. Acum mergem la magazin, după mergem să mai vedem ce e mai prin Salină și după mergem la jocuri, care a las la plecare, deci da. Mamaie, deci m-am speriat că acolo era o țeavă. Deci m-am speriat că acolo era o țeavă și avea puțină zăpadă pe ea și avea model de șarpe și m-am speriat că era un șarpe. Vezi, asta e bună, nu? Ciocolata asta de aici, la Călăraș, ai găsit așa pe nicăieri. Da. Asta știa că costă 3 lei, dar e bună. Păi nu, că cam și așa costă și la noi. Da. Tot 3 lei. Odată chiar 5 lei a costat. Mai ții minte când mi-am luat eu rolele aici? Da. A. Mama, de-abia aștept să vină părinții mei aici, că vreau și eu să mă joc ping-pong de masă. O să vină joi. Da. Hai, nu, ce-ai tu că nu vrei? Păi da, acum Te-ai răzgândit. că decât tati știe să se joace biliard, că voi nu știți. Hai să mergem înăuntru, să ne uităm la sărică. Să vedem ce sare mi iau. Dar nu vrei să lași la sfârșit vizitarea magazinului. Dar de ce la sfârșit? Așa mergem, dăm un tur pe la... Vreau acum în magazin. Mama, nu cumpăr nimic, că eu nu card de ele. Să Păi dureze. știu. Adică ne uităm acum și vedem ce are pentru... Săptămâni. Nu, bine, atunci dacă vrei să nu. Deci da, chiar de-abia aștept să vină tati ca să pot și eu să mă joc biliard. Ce cruci ai? De ce cruci ai pus acolo așa? Poate putem să urcăm pe undeva? Hai, mama, ai vii? Care tot așa numai să loc de joacă, carturi, sala Genezei, mini-golf, magazine, toalete, muzeu, ieșire. Păi... Am văzut că are și planetariu. Are planetariu! Hai la planeta, să-i program. Proiecția. N-arată program, arată doar unde este. Dacă vrem să mergem. Hai, mami. Mamă, ce foarte bun. Ce sculptura aia.
Deci am reușit să găsesc ceva în structura aia. Vă dați și voi seama ce e? Că e cam greu de pe telefon, dar poate vă dați seama. Deci din perspectiva asta, dacă vă uitați mai atent, seamănă cu Sigma. Deci pe bun. De nu. Uite liftul dărâmat care a căzut peste oameni. Băi, era să scap telefonul. Aici era un lift mai de demult care a căzut peste oameni și oamenii au murit. Aici a fost un lift. Uite, vedeți că e crăpătut pe sus. Ei! De ce au pus aia pe acolo, barierele alea, și aia pe acolo urcă în jos? Deci cumva, alea de lemn. Deci cumva s-ar putea să urcăm pe acolo. Nu urcăm. Să uitați planetariu, bă! Planetariu! Da, trebuie să ne grăbim ca că începe, dacă vrei să intri. Păi vreau să intru la planetariu, că vreau să filmez pentru oameni. Pentru cei doi abonați care am. Prietenul meu, Edi, și încă o prietenă de-a mea, adică Lucas, îl știi. Lucas de la... Ia uite și ăștia săraci. Așa, și Roxy s-a abonat la mine. Așa că dacă vreți și voi, oamenii care mă urmăresc, dacă vreți să vă abonați, abonați-vă că eu vă dau voie și ca să știți, nu costă nimic. Deci doar apăsați un buton și gata. Deci nu vă costă nimic, eu nu vă oblic, doar dacă vreți. Ca să știți, dacă vă abonați la mine, eu nu vă iau bani în cont, că nici n-am cum să fac așa ceva. Asta e imposibil. Putem să urcăm pe aici, dacă putem să urcăm pe aici, bariera. Haideți planetariu, haideți să ne grăbim. Vreți să mergeți să vedeți cum arată în planetariu? Vreți? Cred că vreți? Ca să știți, eu acum nu dau pe Zoom, așa se vede și în viața reală. Uitați, să da mai... pe aici. Așa se vede în viața reală. Bun. Deci cred că o să fac două părți din videoclipul ăsta. Partea 1 este asta. Asta să fie clar. Deci asta e partea 1. Cred că o să fac două părți din videoclipul ăsta, că poate nu ne lasă să intrăm aici cu telefonul, să filmăm și în același timp și da. Eu nu mai sunt de parcuri de alea de bebei. Deci așa că nu mai sunt. Poftim. Eu nu mai sunt de parcuri de jucării din alea. Foarte interesant. Știi ce este? Aceste un ecran. Vreau să ți-l închid. Vezi că am desfăcut fermoarul ăla, închide. Acolo. De ce? Acolo am vrut să ți-o pun. Nu vreau. Am medicamente. Bine, pun acolo. Lângă portofelul meu. Vrei să intri și tu? Intri și tu cu mine? Hai să mergem.
facă plan, să știu, uite. Uite ce? Gabriela, plecăm! Iubita, hai! Stai, că noi citim doar. Uite, să mă gândesc cu Tera. Hai, bunic! Hai să mergem la... Deci trebuie să stăm la rând. Bă, sigur o să fac eu 2 părți din videoclipul ăsta. Nu cred că mă lasă să filmez înăuntru. Ține-ți, bagă-l în ghezac. Ce mai iubire! Păi. Ăsta cred că e rândul pentru la bilete. Nu. Gata, ajunge, închisă. Acolo la copii. Că copiii separat acolo ăsta. Probabil vă pune mai în față, eu știu. Separat, atunci eu nu vreau să mai merg. Separat eu nu vreau. Pentru că acolo se fac. Dar eu nu mai vreau. Nu putem să cerem banii înapoi? Nu, hai că mergem amândoi. Hai să mergi cu mine. Păi nu știu unde e. Cred că acolo... Hai, mami, stai acolo, uite. Hai, du-te și stai pe alea și pe Alea urmă. și când o fi să intră în pictur. Las că acum 2-3 minute. Cred că ar putea să iasă. Ia, vină cu aici să intră mai repede, mă. Bine, cu pauză și când intrăm, atunci o să deschid iar videoclipul. Bun, intrăm. Da. Vom avea loc atâția oameni oare? E cel care era în parc acum. Nu am mai fost mai. L-am uitat, deci oricum vreau să-l văd. Mami! Da, mami! Vino și tu! Mama, dar la întoarcere mie magnedola. Îți cumpăr, dragă, Treceți aici, acolo. Lasă-o că nu se pierde. Nu se pierde, dar...
Lasă că nu trebuie prea... Da. Te descurci. Aranjează-ți moartele, te rog. Cum să mi aranjez? Așa, să nu-ți mai vină păr. Cum mai trebuie? 200 de locuri. De ce v-am închis ușa? Eu am plecat pe lună, noi mai stăm. Că iau capul ei pe lună și nu am făcut toți. A fost înaintea noastră 200 de persoane. Păi asta am zis. Pe atâtea persoane au fost înaintea. Scuze? Da, ia, hai, ia stați voi lângă noi. Păi, vedeți, Da. între copii... Hai, ia stați voi lângă noi și mergem împreună. Că la noi e mai mișto. Ce e Nadia? Stai aici, mami. Nu vreau să am încă Nu copil. are nimic, o să vă reîmprietenii, stai liniștit. O să ți-mi dă înapoi. Ioana nu mai e prietenă cu Dani. Mama aia mai stăm cât? Hai, ia bilete, nu ți le primești înapoi. Nu-i mai dai nimic. Da, avem bilete. Deci n-am înțeles. La cine de sunt? ce Are intrăm doamna așa? bilete. De ce intrăm așa? Ce? Am înțeles de ce intrăm așa puțin. Dar normal să nu mai intri dacă... Da, Fata ta a au fost intrat, fix adică... au fost 200 de persoane înaintea noastră? Că... Nu cred că au fost 200 de persoane înaintea noastră. Fost mamaie. Suflă. A, gata, Ca așa. să-i așeze să nu fie aglomerație, probabil. Hai, mamaie, că... Gata, în sfârșit intrăm ei. Oh, pardon. Haideți copii, să lăsăm copiii primul rând. Toți Cei din grup, da? Da. Hai, trenuleți în dreapta, trenuleți în stânga. Trenuleți în mijloc. Hai, vine aici. Povestea gata cu ei. Da, m-am pus aici. Oamenii mei nu mai sunt nimica. Îi spuneți când se termină cu grupul. Nu mai văd nimic. A, păi tot grupul nu încape. Mai faceți în față. Că eu mă înghesui aici. Efectiv, eu mai am 1 centimetru și dau capul chestia asta. Ne teleportăm. În japonez. Am intrat în probabil. Da, nimeni nu se duce stânga, dreapta, mai în față, mai în spate, mai... Trebuie să fie un... Nici măcar nu sunt rând, să dai așa. Care mai are, da? Hai. Da, trebuie să opresc filmarea bine. Revin cu partea a doua.